Bună ziua, dragilor! Eu sunt Claudia și haideți să fim sănătoși împreună! Astăzi vorbim despre afine. Afinele fac parte din categoria fructelor care, dincolo de a fi gustoase, sunt deosebit de sănătoase, astfel că nu ar trebui să lipsească din meniul zilnic. Acestea conțin o multitudine de vitamine și minerale, însă marele beneficiu al lor este cantitatea impresionantă de antioxidanți care le transformă în adevărate comori ale naturii, necesare menținerii sănătății, dar și prevenirii îmbătrânirii premature. Astfel, afinele au proprietăți antioxidante, antivirale și antibacteriene și conțin foarte puține calorii față de alte fructe, având un indice glicemic scăzut, fapt ce le recomandă în orice dietă, inclusiv în dieta persoanelor care suferă de diabet. Consumul de afine este recomandat atât pentru menținerea sănătății, cât și a frumuseții. Haideți să găsim motivele care ne fac să includem afinele în dieta noastră. Afinele previn diabetul. Dat fiind că afinele conțin puțin zahăr și mulți antioxidanți, dar și nutrienți care reduc glicemia și îmbunătățesc metabolismul zahărului în sânge, pot fi consumate cu încredere de persoanele care au diabet, dar și de cele care prezintă risc crescut de a-l dezvolta. Practic, 148 de grame de afine conține doar 15 grame de zahăr. Afinele sunt supranumite insulina verde și ele nu trebuie să lipsească din meniul zilnic al persoanelor cu diabet, deoarece au o concentrație scăzută de zahăr și, datorită proprietăților sale, ajută la scăderea nivelului de zahăr în sânge. Nu numai că afinele au proprietăți hipoglicemiante, aceleași efecte sunt deținute și de tecile de fasole, rădăcinile de brusture, frunzele de dud și de nuc, murele, spanacul, dovleacul, țelina sau orzul. Preparatele din afine, cum ar fi extractul, tinctura, ceaiul, sunt indicate mai ales persoanelor cu diabet non-insulinodependent, însă este de ajutor și celor dependenți de insulină. Tot ce trebuie să știe o persoană care suferă de diabet este că aceste remedii naturiste sunt adjuvante, deci nu înlocuiesc tratamentul medicamentos recomandat de medicul specialist. Glucochinina este un compus regăsit în fructele de afin, despre care cercetătorii consideră că reduce nivelul de zahăr din vasele de sânge și, prin urmare, reduce dependența de insulină. Ceaiul trebuie preparat atât din frunze de afin, cât și din fructe uscate. În cazul persoanelor cu diabet sau persoanelor obeze, sunt indicate 2 căni de ceai pe zi. Afinele bune pentru îmbunătățirea vederii. Potrivit studiilor, afinele au și proprietatea de a îmbunătăți vederea pe timp de noapte. Utilizarea regulată a acestor fructe este benefică pentru ajustarea mai rapidă la întuneric și pentru o reflecție și o acuitate vizuală mai bună, atât pe timp de noapte, cât și în lumina puternică din timpul zilei. Afinele sunt utile și în prevenirea și tratarea glaucomului, deoarece întărește țesutul conjunctiv și previne deteriorarea radicalelor liberi. Mulți dintre noi ne plângem de arsuri, roșeață și înțepături la nivelul ochilor. Ochii uscați pot duce, de asemenea, la infecții și cicatrizarea corneei în cazul în care este lăsată netratată. Din cauză că nu bem suficientă apă și consumăm prea multă cofeină, ochii devin uscați. Cantitate mai mare de apă consumată reduce aportul de cofeină și ochii vor putea reveni la starea normală. Pentru a vă îmbunătăți vederea în timpul nopții, există următoarea rețetă. Se amestecă 30 de picături de tinctură de afine cu aproximativ 200 de ml de apă. Aceasta se bea de 3 ori pe zi sau să o beau 2 pahare de suc de afine pe zi. Afinele au fost eficiente și în îmbunătățirea vederii pe timp de noapte, deoarece conțin un nivel ridicat de compuși naturali antioxidanți. Acești antioxidanți împiedică radicalii liberi să provoace daune și consolidează vasele mici de sânge care transportă oxigenul la nivelul ochilor. Un studiu a arătat că tratamentele cu afine și vitamina E reduc progresia cataractei. Afinele susțin tractul urinar. Un beneficiu major al afinelor este faptul că acestea susțin sănătatea tractului urinar și s-au dovedit adevărate remedii pentru combaterea infecțiilor urinare. Grație substanțelor din componență, afinele împiedică bacteriile să se depună pe pereții din interiorul tractului urinar și să provoace infecții.
În plus, au un pH alcalin și au capacitatea de a stimula digestia. Ca tratament suplimentar, fructele de pădure sunt utilizate pentru pielonefrită, insuficiență renală și alte afecțiuni. Foarte utile, potrivit multor experți, fructele plantei în prevenirea și tratamentul pietrelor la rinichi. Sucul de afine, cu urolitiază în stadiul său inițial, ajută la dizolvarea formațiunilor. Compoziția bogată are un efect pozitiv asupra întregului sistem genitourinar. În practică, s-a dovedit deja că sucul de afine în caz de cistită, în combinație cu tratamentul medicamentos, ajută la rezolvarea rapidă a simptomelor și previne complicațiile. Tratamentul cu fructe de pădure, cu afine, poate fi diferit de la prepararea sucului de afine pur pentru cistită la utilizarea decocturilor care includ ingrediente suplimentare. De aceea, efectul băuturii poate fi atins în diferite moduri. Poate fi tonic și reparator sau poate viza cu exactitate vindecarea anumitor boli. Afinul pentru cistită cu miere și măceșe ajută la refacerea corpului după un stres fizic și emoțional. Această băutură înlocuiește cu ușurință cafeaua, tonifică, energizează pentru întreaga zi. Sucul de afine și sfeclă de zahăr, consumat de 3 ori pe zi, vă ajută la eliminarea toxinelor, la normalizarea funcției intestinului. Sucul de afine în pielonefrită, cistită și alte boli care afectează sistemul genitourinar ar trebui să fie băut cel puțin 15 zile. Luați câte o lingură până la de 5 ori pe zi pe stomacul gol sau la 2 ore după masă. Important! Fiecare persoană are caracteristici individuale ale corpului, deci este mai bine să consultați un medic înainte de a începe o terapie. Afinele utile în diaree. Diareea este o boală care constă în eliminare de scaune frecvente, neformate, care conțin resturi alimentare. Poate să conțină aceste resturi din cauza că, în majoritatea cazurilor, tranzitul intestinal este accelerat sau există chiar tulburări de digestie sau absorpție. S-a dovedit că afinele sunt cele mai bune fructe pentru a combate această afecțiune. În cazul diareei, se consumă câte 50-100 de grame de fructe proaspete. Atunci când nu este sezonul lor, se pun 2 lingurițe de fructe uscate la 250 de ml de apă și se lasă pentru 8 ore la înmuiat, ținute la temperatura camerei. Se pun apoi la fiert pentru alte 5 minute, se strecoară și se pot consuma în funcție de gravitatea afecțiunii între 3 și 6 căni pe zi. Se mai poate folosi și afinată, câte 50 de ml, odată luată, de 2-3 ori pe zi până la trecerea afecțiunii. Afinele protejează sistemul cardiovascular. Conținutul mare de polifenoli, dar și de potasiu și magneziu, contribuie la menținerea sănătății inimii. În plus, afinele reduc colesterolul rău, curățând vasele de sânge și au capacitatea de a regla tensiunea arterială, astfel că persoanele care se confruntă cu afecțiuni ale inimii ar trebui să le consume zilnic. Afinele îmbunătățesc memoria. Conținutul mare de flavonoide ale afinelor îmbunătățește memoria și capacitatea de concentrare, iar studiile au demonstrat că persoanele care le consumă regulat au un risc scăzut de dezvoltare a tulburărilor neurologice, cum ar fi Alzheimer sau Parkinson. Afinele susțin pierderea kilogramelor în plus. Afinele fac parte din categoria fructelor care sunt recomandate în dietă. Dincolo de conținutul mic de zahăr, acestea conțin fibre care favorizează digestia și stimularea secreției gastrice și a sucurilor digestive, iar cercetătorii au demonstrat că persoanele care introduc afine în dietă scapă mai ușor de grăsimea din zona abdominală. Afinele luptă împotriva cancerului. Un mare beneficiu al afinelor este faptul că au capacitatea de a reduce riscul de cancer, inhibând dezvoltarea celulelor canceroase. Cel mai bun rezultat l-au oferit în reducerea cancerului de colon, dar și a cancerului ovarian. Pentru a profita de toate aceste beneficii ale afinelor, este de preferat să fie consumate ca atare, oricând în timpul zilei, însă se pot consuma și în diferite rețete. Dimineața, afinele pot fi consumate la micul dejun, adăugate în iaurt și fulgi de cereale. De asemenea, pot fi consumate în prăjituri, dar și în garnitură la diferite salate, în special de brânzeturi. Cel mai comun și practic, dar și gustos mod de consum al afinelor este sucul, shake-ul sau smoothie-ul, cu atât mai mult cu cât se pot adăuga și alte fructe pentru diversificare.
De asemenea, afinele se găsesc și congelate, dar și sub formă de dulceață, de gem, sirop sau chiar ulei de afine, produs din semințele de afine. Fructele pot fi deshidratate și se pot consuma sub formă de ceaiuri. Afinele sunt printre puținele fructe care nu au contraindicații de consum. Persoanele care doresc să țină o cură de afine pot consuma zilnic între 200 și 400 de grame de afine în mai multe reprize, cu aproximativ 30 de minute înaintea meselor principale. O cură de afine ar trebui să dureze minim 7 zile și maxim o lună. Vă mulțumesc pentru astăzi și vă urez din suflet să fim sănătoși!